Tu. Bă, tată, mă, nu știu cât ar fi pe românească, dar în mare parte e frumoasă. Părerea mea. Băgăm aici la butoi. E butoiul până în sus. Deci am băgat 4 scudei 6 saci de varză. 6 saci de varză. 20 kg sacul, 6, 2, 18. 180 kg. Da, mă, de uite-o pe asta, arată-mă. Da, uite-o, mă. Vezi? Dar uite, mănâncă rațe, mă. Ia uite-mă, tată, uite. Asta nu trebuia luată, mă. Foarte mult de aruncat. Da, ți-ai, tată, mi-a dat, uite, mă. Ia, Doamne. Un sfert am aruncat în ea, mă. Noroc că Aliții să mănânce cu bătătură. Scopul, mă.